încurajat. Mama mia, ce frumoase sunt! Parcă vin din alte timpuri, nu? Una mai frumoasă ca cealaltă. Vi se pare desprinse dintr-o poveste orientală, nu? Ne aflăm în Israel, cu surorile noastre dragi de peste timp. Ne-am adunat aici ca să stăm puțin de vorbă. Pentru că sora Lidia a spus că subiectul conferinței este femeia contemporană, am vrut să vedem de unde venim înainte de femeia contemporană, să vedem ce a fost înainte. Și pentru că femeile Bibliei de multe ori vă sunt familiare sau poate nu ați aprofundat subiectul prea mult, astăzi vrem să facem cunoștință cu ele. Rebecca, cum a fost pe timpul tău? A fost greu? Eu, fiica lui Betuel, din neamul lui Avram, m-am dus într-o seară la fântână să aduc apă. Acolo am întâlnit un om care m-a rugat să-i dau să bea din muciorul meu. În bunătatea mea, m-am oferit să dau și cămililor lui, fără să știu că acesta era un răspuns din partea Domnului pentru el. Când m-a întrebat dacă are loc să rămână peste noapte în casa tatălui meu, nu a stat de gânduri și am arătat drumul spre casă. L-am găzduit cum știam noi mai bine, eu, părinții mei și fratele meu, Laban. I-am dat să mănânce. Și atunci ne-a istorisit de ce venise în țara mea și cum Domnul lucrase. Tatăl și fratele meu au simțit că totul venise de la Domnul și nu s-au împotrivit acestei căsătorii. A doua zi am pornit înspre Isaac și așa mi-a devenit soț. Soțul meu s-a rugat mult Domnului să ne dăruiască copii și după 20 de ani el ne-a binecuvântat cu 2 gemeni. Eu am greșit foarte mult, că atunci când copiii mei au crescut, l-am iubit mai mult pe cel mai mic, pe Iacob, ca și cum Esau nu ar fi fost al meu. Pentru această diferență făcută între ei am suferit foarte mult. De multă amărăciune am avut parte, pentru că nu am fost o mamă înțeleaptă. Îmi pare atât de rău pentru Esau și pentru toate suferințele care le-am adus ca mamă. Dar laud că Dumnezeu care cunoaște inimile în adânc și pentru regretele noastre nu ține seama de greșeli și slăbiciuni și pentru că El poate să facă slujitori din flăcări și acolo unde nu a găsit ascultare în bărbați, a ridicat femei pe cum Deborah. Numele meu este Deborah. Ca și judecătoare peste popor, n-aș fi putut niciodată să stau în fruntea poporului dacă n-aș fi avut încredințarea că Dumnezeu îmi stă alături și că El însuși cârmuiește toate planurile, deciziile și acțiunile mele. Acest popor, care a fost ales de Dumnezeu să fie a Lui, care a fost scos din robia egipteană prin semne și minuni și care i s-a dat o țară proprie, unde să crească și să se mulțească. Acest popor, care de fiecare dată când murea un judecător, se întorcea iar și iar la păcatele dinainte și întorcea din nou spatele lui Dumnezeu. Apoi, pedeapsa din robia, în care erau supuși, îi făcea să-și aducă aminte de planul lui Dumnezeu și de ceea ce făcuse El pentru ei. În disperarea lor, strigau către Domnul și El le asculta. Domnul m-a pus judecătoare peste popor, dându-mi o inimă devotată și iubitoare pentru oameni și ascultătoare de El, împlinind cu credincioșia porunca sa. M-a folosit și prin prorocie, când a vrut să înștiințeze poporul despre victoria în luptă cu Sisera, căpetenia oștirii lui Iabin. Ca și judecătoare peste popor, m-am simțit responsabilă să încurajez și să îmbărbătez poporul meu, sau atunci când erau temători și slabi.
Dar nu eu am fost cea puternică, ci Dumnezeul căruia am slujit. El care mi-a dat întotdeauna resurse și biruințe, precum sorei mele iubite Rut. Da, eu sunt Rut și sunt o moabită. L-am cunoscut pe Dumnezeu și dragostea Lui prin intermediul familiei soțului meu. Familia soțului meu venea din poporul evreu, din Betleemul lui Iuda. Și pentru că în țara lor era o foamete mare, au fost nevoiți să părăsească țara lor și să vină în Moab, unde era pâine din belșug. Acolo m-am căsătorit cu Mahlon, unul din fiii lui Naomi și Elimelec. Dar nu după mult timp, Dumnezeu a hotărât ca să-l ia pe socrul meu și apoi pe cei doi fii. Eu rămânând văduvă pentru că și soțul meu împreună cu socrul meu au murit. După un timp, soacra mea Naomi, văzându-se văduvă, văzându-se într-o țară străină și bătrână, a hotărât să se întoarcă la poporul ei, în casa ei, de acolo de unde plecase, din casa pâinii. Iar mie, dându-mi libertate să mă întorc înapoi la casa părinților mei. Dar pentru că eu mă îndrăgostisem de Dumnezeul lui Naomi, nu vroiam de cum să o părăsesc nici pe ea, ci vreau să merg împreună și împreună cu ea să petrecem tot restul vieții noastre. Dar pentru că ea insista ca să mă întorc înapoi la familia mea, i-am zis să nu stăruie, pentru că încotro va merge ea, voi merge și eu. Poporul ei va fi și poporul meu, Dumnezeul ei va fi și Dumnezeul meu. Și unde va muri ea, voi muri și eu și voi fi îngropat acolo. Și așa, împreună cu Naomi, am ajuns în mijlocul poporului evreu. Dar ce să facem noi, două femei văduve, sărace, Naomi era bătrână? Singurul mod ca să nu murim de foame era să mă duc să culeg spice în urma secerătorilor. Și Dumnezeu m-a trimis chiar pe ogorul unui om foarte bogat, care avea drept de răscumpărare asupra mea și care mai târziu a devenit soțul meu, neștiind ce planuri minunate și mărețe avea Dumnezeu cu mine. Dar atunci când te supui, atunci când iubești, atunci când te abandonezi cu tot ceea ce ai și te lași în slujba Lui, Dumnezeu știe să răsplătească tot ceea ce noi jertfim pentru El. Și mai târziu Dumnezeu m-a binecuvântat făcând parte din familia care mai apoi l-a dat pe Domnul Iisus, Împăratul Împăraților, Regele Regilor, cea mai mare binecuvântare, cea mai mare răsplată. Nu mai adaug nimic pentru că însăși numele meu spune tot. Rut, dragoste jertfitoare. Nu-i așa, Sorana? Cu același subiect al dragostei jertfitoare. Numele meu este Ana. Fiul meu, micuțul pe care îl țin în brațe, este Samuel. S-a făcut târziu, dar nu mă dor să-l duc la culcare acum. Aș dori ca seara aceasta să dureze tot mai mult. Doarme în pace. Niciodată nu a părut mai vulnerabil ca acum. Respirația mi se oprește în timp ce admir fața încununată de buclele negre și genele lungi care îi înfrumusețează obrajii. Este un copil atât de frumos și așa de mic. Casa noastră este situată în munții Efraim, dar acum locuim într-o locuință închiriată la Silo. Am venit ca să aducem jertfă la templu și este pentru prima dată în acest an. Domnul oștirilor a ascultat rugăciunea mea. Eli, preotul, când m-a văzut, a crezut că sunt beată. Nu știa ce este în inima mea. Chiar și soțul meu, care mă iubește mult, nu a putut să mă înțeleagă tristețea. Îmi doream așa de mult, cu atâta disperare, un copil.
De aceea, jurământul pe care l-am făcut, nu l-am făcut în mod ușuratic. Am vrut să-l închine Domnului pe micuțul Samuel, ca să slujească în templu de mic copil. Doamne Dumnezeul știrilor, dacă vei binevoi să cauți spre întristarea roabei tale, dacă îți vei aduce aminte de mine și vei da un fiu, îl voi închina ție pentru toate zilele vieții mele, iar părul lui nu va fi niciodată tăiat. Când Eli a realizat într-un târziu că nu eram beată și că rugăciunea mea venea dintr-o inimă curată, m-a binecuvântat. Și roaba Domnului a primit binecuvântarea Domnului. Am venit să ne închinăm Domnului. Micuțul Samuel rămâne în casa tatălui meu. Mă ridic mai greu, eu m-am născut acum câteva mii de ani în urmă. Mă numesc Adasa, adică Estera. V-aș ruga să mă scuzați, dar de multe ori uit că numele mi-a fost schimbat când am devenit împărăteasă. Cu toate cred cunoașteți în mare povestea mea ca împărăteasă, dar nu multe mă cunoașteți ca Hadasa, orfana, fiica unor iudei, adică neam de robi pe atunci. Câte nopți am adormit plângând în patul meu din orașul Susa, privind la cerul plin de stele, căutând printre ele măcar un zâmbet de mamă. Ca tată l-am avut pe Mardoheu, care întâi mi-era văr mai mare, îndeajuns de mare ca să-mi fie tată și să poarte de grijă. Îl iubesc nespus pe tata Mardoheu. El mi-a fost alături în bucurii, dar și în durere. Mi-a mângâiat sufletul, m-a întărit în slăbiciune și mi-a pasat rănile inimii. El mi-a făcut cunoștință cu acela care în dragostea lui mi-a purtat de grijă și m-a făcut prințesă, adică fiica lui, fiica de Dumnezeu. Dar tu ai fost împărăteasă, îți spune chiar aici pe pământ. Da, am fost împărăteasă vrând nevrând. Am fost smulsă de la sânul tatălui meu și dusă la curtea împăratului, cu alte sute și sute de fete fecioare și frumoase. Am fost măsurate, cântărite, controlate și gătite timp de un an, după care toate, pe rând, petreceam câte o noapte în dormitorul lui, al împăratului. N-am cunoscut fiorul ascuns al dragostei, privirea încântată din ochii celui ce-mi caută răspunsuri. Și nimeni nu m-a întrebat în timpul vreunui magic moment, frumos și cu minte, dacă vreau să-i fiu mireasă. Nu mă înțelegeți greșit. Dumnezeu m-a răsplătit mai târziu și am cunoscut această privire în ochii soțului meu, împăratul, ca un dar de nuntă trimis de Creator. Dar asta s-a întâmplat mai târziu. Până atunci am fost aleasă. Dar nu pentru frumusețea mea am fost aleasă. Am fost aleasă de Dumnezeu să-mi smulg povorul de la un groaznic sfârșit hotărât de vanitosul Haman. Am fost aleasă, dar n-am înțeles de la început și-mi tremura inima de frică când tata Mardoheu le-a îmbrăcat în sac și cenușă la porțile palatului. M-am temut. M-am îngrozit chiar auzind cum tatăl meu viteaz ca un stejar, stâlpul meu, singurul meu punct de referință, zace îmbrăcat cu sac, murdar și trist, la porțile împăratului. I-am trimis în grabă haine să se îmbrace și am vrut să ridic de acolo, dar el n-a vrut. Atunci mi-am deschis ochii și am văzut ca o scânteie îndepărtată la început, dar din ce în ce mai puternică și-a făcut loc apoi în mintea și în inima mea. Și dacă tata are dreptate, mi-am spus, și dacă încă de mic copil simțeam că nimic nu-i la întâmplare și am crescut simțindu-mă incompletă, o piesă, o parte dintr-un imens, o stea ce strălucește pe o boltă cerească infinită, împreună cu alte milioane de stele, fără lumină proprie, ci unse cu strălucire de soarele etern de Creator, de Dumnezeu. Da, voi merge, mi-am spus, și voi cere izbăvirea poporului meu din mâinile vrăjmașului. Așa că am vestit un post de 3 zile prin tata și am postit și eu împreună cu slujnicele mele, căci oricine intra la împărat, fără să fie chemat, risca să fie ucis. M-am luptat în aceste 3 zile, o luptă interioară,
Satana șoptea să renunț ca să-mi salvez viața, dar Domnul mi-a dat putere și întărită și de rugăciunile și postul fraților mei iudei am învins teama și am mers. M-am prezentat în fața împăratului Ahasveros, acel Ahasveros, cunoscut în istorie ca Xerxes, unul dintre cei mai renumiți împărați ai antichității. Acest împărat persan împărățea peste 127 de țări. Dar eu știam de acum. Eram acolo în fața lui. O ființă fragedă, dar aveam de partea mea pe însuși Dumnezeu, Cel care împărățește peste univers. De aici și până la izbânda care a urmat, nu au mai fost decât câțiva pași. Cu Domnul înainte am făcut ca apăsătorul, vrăjmașul și răul Haman să cadă în groapa săpată de el pentru tatăl meu. Împăratul a aprobat apoi și am scris scrisori către toate ținuturile, dând voie iudeilor asupriți să se apere de asupritorii lor. Mulți oameni dintre popoarele țării s-au convertit atunci și s-au făcut iudei, căci i-a apucase frica de noi. De atunci până astăzi, în cinstea acestei izbânde, poporul meu sărbătorește sărbătoarea Purim, 2 zile în care întristarea a fost prefăcută în bucurie. Voi, surorile mele, nu uitați că nimic nu e la întâmplare pentru voi, cele alese, și nu uitați că și voi, la fel ca mine, faceți parte dintr-un plan, străluciți în univers, împreună cu alte milioane de stele unse cu strălucire de soarele etern, de Creator, de Dumnezeu. Nu uitați că frica poate fi învinsă, ca să puteți apoi să faceți ceea ce trebuie să faceți, căci fiecare are o îndatorire și niciuna nu e mai prejos decât alta. Unele pot fi unice, precum cea a chemării sfinte, pe care a avut-o Maria, mama lui Iisus. Numele meu este Maria. Este o onoare nespusă să fiu aleasă de Dumnezeu să aduc pe lume însuși, pe Fiul Său, pe Mesia, Cel pe care ne așteptam cu toții. Nu am fost special în niciun fel, ba mai mult. Am fost o fată umilă și săracă, dar am avut teamă de Dumnezeu și de legea Lui dintotdeauna. Când îngerul a venit la mine să-mi dea vestea cea mare, eu eram de puțin timp plăcotită. Urma să mă căsătoresc cu Iosif. Am fost preocupată și temătoare când mă va vedea că sunt însărcinată. Dar am încredințat în mâna Dumnezeului meu această teamă și am știut că Dumnezeul Cel care face minuni va ști cum să-l convingă pe Iosif ca să aibă grijă de mine, să nu mă lase și să mă iubească. Și așa a fost. Dumnezeu Cel care face minuni, Dumnezeul dragostei, a fost cu mine întotdeauna. El nu m-a părăsit niciodată. Văzându-l cum creștea copilașul Iisus, am văzut imediat caracterul lui diferit de al celorlalți frățiori. Atât de ascultător, atât de umil. Am pus la inimă orice cuvânt pe care îl spunea și am înțeles că el nu era din lumea aceasta. Misiunea pentru care a venit pe pământul acesta am văzut-o imediat, chiar de când era copil. Disprețul oamenilor și moartea lui pe cruce mi-a sfârșit inima. Dar am înțeles după aceea că acesta era singura șansă și asta era singura mea șansă să fiu cu el și în veșnicie. Întâia oară l-am văzut lângă Sihar, lângă fântâna lui Iacov, el pupusea. Cu glasul lui m-a smuls din lumea de păcat, deși eram doar o samariteancă. El, un iudeu, îmi cere apă mie și în ochii lui nu-i umbră de dispreț. Ei știi tu darul Domnului de sus și cine-i cel ce zice dăm să beau, ai fi cerut tu singură să bei și ai fi găsit izvor de apă vie dacă stau. Izvor de apă vie, țâșnind din veșnicii, de sete ca să uite lumea asta. Da, vreau. De ce să ostenesc mereu să vin până la fântână ca să beau? Cu milă m-am privit și am înțeles că viața mea e murdară în lumea în care stau. Doamne, Tu ești profet?
ajută-mi să înțeleg de ce alerg și împlinire nu găsesc. Eu știu de la iudei de un Dumnezeu, de un Mesia mult prea așteptat. La greu privesc înspre Sinai și chiar înspre Ierusalimul mult visat. Unde să alerg în